Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 994 a războiului din Ucraina sunt: după noile numiri ale lui Trump, Marco Rubio și Michael Waltz, susținătorii Ucrainei răsuflă ușurați. Europa vrea să lovească economic Rusia pe mai multe planuri. Planul economic este cel mai important, este vorba despre aproape 700 de miliarde de euro. Vedem cum și unde vor fi distribuiți acești bani. După ce președintele ales al Statelor Unite, Donald Trump, l-a numit pe congressmanul din Florida, Michael Waltz, pe postul de consilier pentru securitate națională și intenționează să-l aleagă pe senatorul de Florida, Marco Rubio, drept secretar de stat, toată lumea a răsuflat ușurată, scrie Politico. Ambii parlamentari aderă la doctrina de politică externă a lui Trump, America First, dar rămân șoimduri când vine vorba despre abordarea Statelor Unite ale Americii față de adversari precum China, Iran și Rusia, a spus ziarul. În plus, ei sunt departe de aripa izolaționistă a Partidului Republican care încearcă să abandoneze Ucraina sau NATO. Rubio și Waltz au pus la îndoială votul împotriva pachetelor de ajutor anterioare ale Statelor Unite către Ucraina, nu din cauza lipsei de sprijin pentru Ucraina în lupta sa împotriva Rusiei, ci pentru că credeau că Statele Unite nu cheltuie suficient pentru a proteja granița de sud a Statelor Unite ale Americii. În trecut, Waltz a propus chiar ridicarea restricțiilor americane cu privire la modul în care Ucraina își poate folosi armele cu rază lungă de acțiune pentru a lovi Rusia. Lucruri la care administrația Biden s-a opus, așa cum bine știm. Pentru oamenii care sunt îngrijorați că Trump va vinde Ucraina, cred că principala lui prioritate este să încerce să găsească un fel de pace echitabilă, a spus un fost oficial al administrației Trump, care a fost în contact cu echipa de campanie și de tranziție. Politico observă, de asemenea, că ultimele numiri ale guvernului lui Trump au indicat că susțin măsuri mai dure privind exporturile rusești de energie, care finanțează mașinăria rusească de război. În interviurile recente, Waltz a criticat administrația Biden pentru că nu a făcut suficient pentru a închide lacunele în exporturile rusești de petrol și gaze. Actualii și foști oficiali europeni susțin că Trump, comerciantul care a vizat războiul ruso-ucrainean, nu este o veste prea bună pentru președintele rus Vladimir Putin. Ziua 994 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 13 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 714.380 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina pentru a treia zi consecutivă, între care 1770 de militari, 24 de tancuri, 49 de vehicule blindate de luptă și 56 de piese de artilerie. Uniunea Europeană ar trebui să folosească în mod direct 300 de miliarde de dolari din activele rusești înghețate pentru a finanța redresarea Ucrainei, sfâșiate de război, potrivit Kaja Kallas, candidatul pentru cel mai înalt post de politică externă al Uniunii Europene. Kallas, fostul prim-ministru estonian, nominalizat pentru postul de înalt reprezentant al Uniunii Europene, a declarat că statele membre ar trebui să renunțe la orice îndoială cu privire la utilizarea directă a acestor active, citând pretenții legitime ale Kievului asupra acestor fonduri în urma invaziei Rusiei. Președintele Volodymyr Zelensky a declarat că Ucraina știe cum să folosească activele înghețate ale Rusiei. El a propus transferul tuturor celor 300 de miliarde de dolari către Kiev. Potrivit estimărilor Băncii Mondiale, până la sfârșitul anului 2023, pierderile economice, sociale și financiare totale ale Ucrainei din cauza războiului s-au ridicat la 499 de miliarde de dolari. Uniunea Europeană își modifică politicile pentru
a putea redirecționa zeci de miliarde de euro către apărare și securitate în contextul războiului Rusiei din Ucraina și revenirea lui Donald Trump la Casa Albă. Schimbarea de politică s-ar aplica la aproximativ o treime din bugetul comunitar, adică aproximativ 392 de miliarde de euro în perioada 2021-2027, bani care vizează reducerea inegalității economice dintre țările Uniunii Europene. Deci o bună parte din aceste fonduri vor merge pentru înarmarea Uniunii Europene. Sunt niște fonduri uriașe care cred eu că Kremlin nu va putea să le treacă cu vederea și va ține cont de aceste investiții în apărare dacă se va gândi, măcar dacă îi va trece prin capul lui Putin, să invadeze o țară a Uniunii Europene care, apropo, este și membră NATO. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.